ascult cu toate Păi punctele n-am de ce să vedere. vorbesc cu tine, că tu vorbești de mine, pentru că nu vreau să fac meci cu tine oficial. Ți-am spus o săptămână, fiecare zi ți-am spus că nu fac meci oficial, că am făcut meci oficial, că m-au ajutat oamenii destul. Tu intri pe live și vorbești de mine. Dacă tu crezi că o să te ajute pe tine să evoluezi și denigându-mă pe mine, se vorbești tu de mine acolo pe internet, crezi că mâine o să faci 700 de milioane de puncte și o să faci ceva cu viața ta. Eu păcar pe lângă tine că tu mă jignești și spui că nu fac nimic, că fur, că ce fac eu, nu știu, ce-ți pasă ție de viața mea, unul la mână, că eu nu vorbesc de tine o secundă, că nu mă interesează de tine. Peste mine nu-mi pasă. Și tu și Zoletele încercați să mă puneți într-o lumină proastă să vorbiți cu oamenii. Să mă jure toți. Dar până la urmă sunt singur de pe TikTok care măcar a făcut ceva cu banii de pe TikTok. Ai Părerea mea. terminat? Ai terminat? Eu te Nu ascult. trebuie să mă ascult, eu vă cu gerași. Ți-am dat accept Înțeleg. ca să știi că îți voi da Păi un nu, că follow așa e astăzi. frumos. Doi oameni trebuie să... Băi, oameni inteligenți discută. Și după aia pun Păi pe... dacă nu mai despre mine, părerea mea. Păi ți-am zis de Eu așa dimineață, zic, Robert. păi, Ți-am zis de dimineață. Ți-am zis de dimineață, Păi că n-am Robert. vrut să joc, păi normal că mi-ai zis că n-am vrut să joc cu tine. Dacă Hai mă un pic, tu îmi zici în ultima zi că nu joci? Bă, vrei să te arăt mesajele acum la zi de zi, de când ți-am zis că nu joc, dau pe WhatsApp, zi. Le pun pe story acum. Zi Pune dacă tot. vrei tu, dacă ești cinstit. Pune tot, De când ți-am da, zis că eu nu nu joc.